Gata. Aoleu, ce nervos sunt, nene. Bă, da, mă apucă nervii cu asta acum. Avem o problemă, ne-a căzut drona în apă în timp ce filmam. O floare de asta e 1.000.000. Nu putem să o găsim cerea. Nu, tu n-ai mers bine. Ea acolo a rămas. El m-a adus aici. Tu te-ai luat după punctul roșu sau albastru? Am filmat un clip foarte tare cu Serghei pe lacul Snagov, povești amuzante, Caterinca, doar îl știți pe Serghei, și am filmat foarte multe cadre cu drona. Eu nu sunt un pilot de drone, nu știu să controlez foarte bine drone, dar mi-am cumpărat pentru că îmi plac cadrele alea de sus. Și am folosit doar de 2-3 ori. Nu uitați să folosiți aplicația Car Vertical de câte ori vreți să cumpărați o mașină, pentru că așa aflați dacă mașina are vreo problemă și proprietarul nu vrea să vă spună. Decât să bateți drumul până la locația respectivă, să vă mintă proprietarul sau să vă ascundă anumite lucruri doar pentru a nu mai lăsa la preț, așa mai bine aflați dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut accident, dacă a fost furată, dacă are un leasing activ sau tot felul de probleme. Acum vom verifica un Passat care este pus la vânzare în România. Vedem aici aplicația Car Vertical, raportul a venit și haideți să-l vedem împreună. Nu a fost furată, nu are kilometri dați înapoi, deși majoritatea mașinilor din ziua de astăzi au kilometri dați înapoi și vă zic cât de sincer se poate că oamenii preferă să dea kilometri înapoi tocmai pentru a vinde mașina la un preț mult mai bun. De-aia trebuie să folosiți aplicația Car Vertical. Nu are un leasing activ, dar are daune, exact ce vă spuneam. Avem aici și mai multe informații despre modelul mașinii, adică ce fel de motorizare are și alte informații de genul acesta. Mi se pare tare o chestie asta. Wow, și aici avem poze cu dauna, cât de grav a fost. Uitați cât de grav a fost. Toată partea din față este făcută praf, bară, grilă, capotă, aripă, far, cred că a fost afectat. Wow. Kilometrajul este ok, 157.000 de kilometri. Nu e mult. Și cam asta este raportul oferit de Car Vertical. Nu uitați să folosiți codul Marius Cătălin pentru reducere de 20% sau linkul din descriere. Hai să vedem ce am făcut cu drona. Am vorbit cu Serghei, hai să mergem pe lacul Snagov. Frumos, cu barca, filmăm cu drona. Deci a fost amuzant, mai ales că ne uitam amândoi după dronă și ne gândeam, bă, oare o să ajungă drona aia înapoi? Spunea Serghei, vezi că sunt cabluri, vezi că vine ăla cu barca, vezi nu știu ce. Eu eram acolo, da, văd, stai liniștit. Era ca și cum conduceam un avion împreună, era tare. Filmările s-au desfășurat perfect, nu au fost probleme deloc. Chiar dacă eram paralel total cu drona și am condus-o doar de câteva ori până la filmarea respectivă, m-am descurcat, n-am ce să zic. Filmări în 4K, cadre de sus, prindeam tot lacul Snagov, restaurantele, bărcile, tot. Totul a decurs perfect. Ne-am dus frumos la ponton unde stătea Serghei să parcăm barca. Dar acolo mie mi-a venit o idee foarte inteligentă. Creierul meu acolo a decis, bă, Mariuse, este timpul pentru evoluție. Și am zis, Serghei, stai să mai facem un cadru. Am eu o idee, ridic drona în sus de aici și noi spunem salutare tuturor nu știu ce. În momentul ăla de inteligență maximă, eu și cu Einstein ce mai gândim așa, și mai sunt vreo doi, am așezat drona fix în cel mai prost loc din barcă, cel mai îngust loc din barcă ca să ridic drona. Fiind barca pe apă, logic că se mai mișcă, că sunt valuri, nu e parcată cum e mașina asta pe stradă. Și barca s-a mișcat fix în secunda aia când am ridicat drona, drona a sărit stânga-dreapta, bam și a picat în apă. Gata. Doamne ferește. N-am cum să mai iau, nu? E în apă? E la fund? În momentul ăla eu nu știu să not, normal că n-am sărit după ea, că am zis, bă, mai bine supraviețuiesc decât să pic odată cu drona la fund. Serghei nici nu era sigur dacă a picat drona în apă, el mă întreba unde e drona, e în apă. E în apă? Problema e că trebuia neapărat să recuperăm drona și nu doar că am dat eu 4.000 de lei, ceva de genul am dat pe ea cu tot cu accesorii și baterii și carduri și așa mai departe și am folosit doar de 2-3 ori. Nu era doar asta problema, asta las-o deoparte. Problema era că am pierdut toate filmările, adică tot ce filmasem cu lacul Snagov, cu bărcile, tot ce am filmat noi era pierdut. Drona filmează 4K, în aplicația pe telefon se salvează 720p, deci în cel mai rău caz rămân cu filmările 720p. Dar haideți că nu vreau să stric povestea, vă las până la final să vedeți dacă am recuperat drona și cel puțin chiar dacă n-am mai reparat drona, poate am recuperat filmările, cine știe, vedeți la final. Lăsați comentariu cu ce credeți, bă, am recuperat drona sau nu am recuperat-o, înainte să vedeți finalul, evident. Ceea ce este cert este că ne-am ales cu o dronă nouă. Și probabil vă întrebați, Marius, de unde ai drona asta? Am găsit, în timp ce căutam drona aia alta, am găsit-o pe asta.
Drona cea nouă este de la Felix Service Drone, care a văzut clipul anterior și mi-a dat mesaj pe Instagram și mi-a spus că le pare rău de pierderea mea și că îmi vor trimite o dronă nouă, fix ca cea pe care am pierdut-o. Este nouă, este sigilată, am desigilat-o pe story pe Instagram dacă ați văzut. Însă mai are niște sigilii pe aici, o să deschid acum cu voi. Vă recomand în caz că aveți o problemă cu drona voastră DJI, v-a picat în apă, s-a stricat, nu mai funcționează ceva, o trimiteți la în service și vă repară. Iar dacă este daună totală și nu mai rentează să o reparați, vă poate oferi una nouă la un preț foarte bun. Sunt singuri din țară autorizați ce oferă factură și garanție timp de 3 luni. Adică dacă ai o problemă cu drona după ce a fost reparată în următoarele 3 luni, răspund ei. Nu e problema ta. Mi se pare foarte tare. Mai multe detalii oricum găsiți la ei pe pagina de Facebook sau de Instagram, aveți link în descriere. Și le mulțumesc și respect foarte mult că s-au gândit să-mi dea mesaj și să-mi trimită o nouă dronă. Bam! Uitați, sigilată tot. Dăm sigilul jos. Bine venit în familie! Nu uitați, Felix Service Drone, link în descriere. Vă pupăm! Acolo. E la suprafață? Nu e. Și nici nu cred. Dacă îi dau oare iese din apă? Ia-te-i. Nu iese. Nu cred. N-ai de-aia să dau așa în apă? Oare? E la fund dacă s-a dus, nu știu. Stai să ne uităm. Uite acolo, da? Ne-a stricat toată filmarea, a? S-a dus tot acolo. Nimic? Ia mai încearcă să o ridici. Nici nu știm locul exact, că m-aș băga până la urmă eu. Aoleu, ce nervos sunt, nene. Bă, da, mă apucă nervii cu asta acum. Și a venit acum un băiat să sară în apă să o scoată. Da, ia zi, cum te cheamă pe Instagram, zi? Petru în loc de T7. Dacă îmi salvezi drona, toată lumea îți dă follow. Cam pe acolo. Aici în zona asta? Cam în zona aia, da. Cam așa, da. E gri. Ia vezi să vede la fund. Încearcă băiatul de vreo jumătate de oră, încercăm să scoatem aia, e în apă de 43 de minute. Reușim să o localizăm. Deci reușim să o localizăm, ne arată unde e, dar nu-ți dai seama că e apă, e și foarte adânc, sunt 3 sau 4 metri. S-a dus și la fund o grămadă de ori. A pierdut și ochelarii pe care i-a dat Serghei. Acum îi dă altă pereche de ochelari cu tot cu tub și mai încercăm. Deci cumva ea ar fi încolo. Dacă ți arăt asta, oare îți dai tu seama să te ghidezi altfel? Deci noi suntem aici. Noi suntem aici și ea arată că ar fi aproape de malul ăla. Adică în față în diagonală, acolo. Oare, dar n-am cum să-ți dau ăsta, că pică și ăsta. Nu, da, să mai și plătesc acum. Să mergem parcă în jurul, să vedem unde e. Bă, m-a ridicat, bam, a picat. Merg eu cu caiacul. Hai, și-ți dau ăsta. Da, păi stai că vine acolo, stai să-i aducă masca. Ok. Vrei ceva de băut? Încercarea numărul 2. Avem aici scafandru Power. Serghei se duce cu caiacul. Eu nu merg cu el pentru că eu dacă pic în apă nu mai ies. Mai degrabă iese drona decât să ies eu. Se duce el și o să-i înmânez ăsta unde se vede mapa. Deci avem aici mapa. Și Serghei merge cu caiacul, cu harta cum ar veni. Și scafandrul nostru se aruncă să o găsească. Scafandru profesionist, 40 de ani de not. Dacă aveți vreo dronă pierdută sau un telefon, îl sunați. Dar să apeși din când în când pe telefon că se închide. Și unde apăs pe telefon? Pe ecran, oriunde apeși. Apeși puțin, miște așa puțin. Și aici e drona. Da. Nu, acolo suntem noi, drona e în partea altă, celălalt punct. Să nu pierzi și telefonul că... Da, cu numărul ăsta. Bine. Și eu fac ce știu mai bine. Stau. Avem aici câinii de luptă. Prima oară când au venit m-am aruncat în mașină de frică. Arată aproximativ, probabil, n-arată chiar perfect. Așa, Marius pierde 1000 de euro într-un minut. Deci fix când am terminat filmarea, am terminat de filmat, am zis, Serghei, hai să mai fac un cadru când ridic drona sus așa de la noi. Ideea e că 1000 de euro oricum am pierdut-o, asta e, drona nu cred că o mai pot face, că a intrat în apă. Chiar dacă pe net scrie că e waterproof și că rezistă la apă, eu nu cred că rezistă atât de mult, că stă de vreo 4 minute în apă. Poate a scos instant din apă, sau dacă plouă, la asta se referea, nu la cu bagi în mare, în ocean. Deci tot respectul pentru Serghei, e cel mai tare om, nu știu, m-a ajutat cu tot, a luat toate astea de să noți, de
de-astea de pentru picioare, pentru tub, respirator, absolut toate chestiile le-a luat. Om de nota 200, tot respectul, n-am ce să zic. Wow, nu cred. Nu cred că o găsim, mamă, bă, dacă o găsim sunt... Bine, măcar că noi o căutam pe aici, în zona asta o căutam noi până acum. Și de când am băgat harta, ne-am mutat acolo cu căutările. Ce? A găsit-o? Nu. Asta merge sub apă, mă, că s-a dus la voi aici. Sub ponton? Eu mi-am luat pontonul și pontonul. Așa, aproape? Las că e de bine. A, cred că dacă au trecut cu bărcile. Da, și a venit. Dar nu mai ajung la ea. Să-mi se păge stuful ăla. Ușor. O floare de asta e 1.000.000. Atâta e o floare de asta. Păi ia-o de acolo. În fața mea era vreo 20 de kg. Aici am văzut. Deci nu putem să o găsim ce era. Ia asta și uite-te, că eu zic aici cu pontonul și nu-mi dau seama. Nu e bine. Nu e, nu, tu n-ai mers bine. Ea acolo a rămas. Pe el m-a dus aici. Tu te-ai luat după punctul roșu sau albastru? După ăla...